Bună, sunt Angela Peșir, autoarea cărții Cuvinte de aur pentru suflete de aur. Ieri dimineața eram așa de bucuroasă și v-am făcut un video și v-am arătat ce binecuvântări mi-a dat Dumnezeu doar prin faptul că am crezut și am acceptat un plan nou al Lui. Am acceptat un proiect pe care mulți nu vor să-l accepte și nu știu de ce, că nu au nimic de pierdut. Și prin acel proiect am arătat ce mi-a dat Dumnezeu și că proiectul este real. Și chiar m-a sunat cineva și m-a întrebat: Doamnă, da, dumneavoastră sunteți cea care vorbiți acolo? Zic, da. E chiar real proiectul? Păi zic că nu știu dacă nici nu este termen de comparație mai real. Că real nu are termen de comparație. E real. Cum să zic mai real sau cum să te explic? Zic, dragă, deci simplu. Cine crede va primi. Cine nu, nu. Ce poți să faci? Nu poți să schimbi pe cineva și nu poți să forțezi pe cineva să creadă altceva. După ce am fost acolo după ce m-am bucurat și am vorbit cu voi, la ora 12, la ora 1, m-am dus la o mormântare. Și când am ajuns acolo și am stat și am ascultat, m-am adus aminte de cuvântul Dumnezeu. Vezi ce înseamnă să citești cuvântul? Că Dumnezeu îți aduce versetele și tot ce citești aminte exact când ai nevoie de el. Și m-am adus aminte de un verset unde zice așa, 7:2. Ieri a fost asta, da? Acum vă spun ceva așa spontan, legat de ziua de ieri. Deci ieri a fost 3 aprilie 2023. Foarte, foarte interesant ce s-a întâmplat. Dimineața plină de bucurie v-am arătat proiectul. Am zis, uite, tot ce am realizat aici am realizat din acest proiect din care voi nu credeți. Da, asta a fost așa foarte interesant. Și după aia, de la bucuria asta, am trecut la o tristețe și m-am aminte de un alt verset unde zice că toate și-au timpul lor. Bucuria și are timpul ei, tristețea și are timpul ei, plânsul și are timpul lui, toate și-au timpul lor. Ce frumos v-aș recomanda, dacă aveți o Biblie acasă, să citiți toată cartea Eclesiastul. Da, o găsiți după cartea Proverbe. Hai să rămân aici puțin să vă spun o idee, așa cu ce gând m-am trezit, să zic așa. Este mai bine să mergi la casa de gelire decât să mergi la casa ospățului, întrucât acela este sfârșitul tuturor oamenilor și cel viu își pune la inimă lucrul acesta. Întristarea este mai bună decât râsul, pentru că prin întristarea înfățișării inima este făcută mai bună. Inima celui înțelept este în casa gelirii, auzi? Dar inima celor proști este în casa veseliei. Acum nu vreau să țin o predică, să nu creadă cineva, dar m-am gândit aici foarte important că inima celui înțelept este de casa gelirii. Ce înseamnă asta? Înseamnă că tu când mergi la o mormântare sau când ai o tristețe sau când treci printr-o încercare, ești un om înțelept dacă iei aminte și înveți din acea încercare. Cum am fost ieri acolo, așa de frumos a spus din cuvântul Dumnezeu că toți suntem datori cu moarte, să ne cercetăm, să fim împăcați cu Domnul Iesua Mașia, cu Iisus Hristos, să fim predați Lui și orice se întâmplă, că ești tânăr, că ești bătrân, să ai siguranța mântuirii. Foarte frumos s-a spus acolo. Și de-aia zice că inima înțeleptului este acolo, pentru că noi dacă suntem acolo și luăm aminte, deci dacă ești la o mormântare, dacă ești într-o tristare, într-o încercare și ia aminte la cuvântul Dumnezeu, te înțelepcești. Dacă nu, ce mă interesează pe mine? Și dacă zice că inima celor proști este în casa veseliei. Deci Biblia îi numește proști pe cei care, nu Biblia, viața îți arată că ăsta e adevărul. Te duci acolo într-o casă de veselie, te duci, te distrezi, hai mai o bere, mai nu știu ce, te zăpăcești de cap și tu nu te mai gândești, bă, ce-i viața ta? Cum să treaba cu familia ta? Cum poți să recuperezi ceea ce ai pierdut? Cum poți să te lași de jocurile de noroc? Nu te mai gândești la lucrurile astea negative care trăiești în ele și ești îngropat în păcate, în mizerii.
numai când să te gândești acolo, că te duce o avalanșă, te duce alta, te duce așa într-o vălmășală și se duce timpul și vai ce, te trezești într-o dată și unde e viața mea. Înțelegi? Nu dai seama că te prinde așa avalanșa asta lumii. De-aia când mergi, când ai o încercare, când ești la o mormântare, când stai și meditezi și citești Cuvântul Dumnezeu, Dumnezeu te cercetează și îți dă sens vieții. Ce stai mă, că nu-i bine asta. Mă, ce prost este, eu mă duc să dau banii la ea, să-i fac pe ea bogați, când pot cu bănuții ăștia să cumpăr ceva pentru familie, să fac o bucurie soției mele, să-i cumpăr un buchet de flori, să mă duc cu copilașul meu la o înghețată. Înțelegi? De-aia eu le spun la oameni să citească Cuvântul Dumnezeu. Și ieri, când am fost acolo, credeți-mă, că așa m-am întărit în credință și am zis, uite-te, chiar voi continua să vestesc Cuvântul Dumnezeu, chiar dacă am mulți împotrivitori și chiar prieteni dragi care sunt supărați pe mine și îmi zice, păi da, poți să vii să ne spui despre proiect, dar nu veni tu cu Biblia și cu chestiile astea. Păi ba, chiar cu astea vin pentru că astea îți aduc ție viață. Asta aici e viața, dragul meu, draga mea. Crezi că eu mi-aș pierde vremea pe degeaba dacă nu ar fi viață? În primul rând, am experimentat eu asta și am văzut. Puterea lui Dumnezeu o văd în fiecare zi în viața mea. Nici nu pot să stau atâta pe internet să vă spun experiențele mele, că zice, că exagerează. Ce, toată ziua nu mai ai experiențe? Noi nu avem? Păi cum? În primul rând, nu poți să ai experiență Dumnezeu dacă nu trăiești cu El în fiecare zi, în primul rând, da? Dar vreau să zic acolo la mormântare, să rămân la subiect. M-a afectat foarte, foarte tare o doamnă care a zis, Angela, cine mă ține pe mine să nu vin eu să o vizitez pe prietena mea? Avea ceva pregătit, să idee. Și n-a mai ajuns să idee. Așa o tristețe, parcă, cum să zic, m-am simțit eu parcă ca povara pe mine și am zis, nu mai te necăji, scumpa mea, că nu poți să dai timpul înapoi. Apoi am stat și m-am gândit toată ziua și am zis, Doamne, cât un om în viață mai putem să facem ceva. Du-te și sună pe mama ta, dă un telefon tatălui tău, ce faci, cum ești, cum te simți. Du-te la fetița ta, la copilul tău și îmbrățișează-l. Nu știm ziua de mâine, nu-i de glumă. Cu moartea, cum o moarte suntem toți datori. Nu vreau să vă sperii, dar vreau să fim fiecare conștienți că atâta timp cât cineva în viață mai putem face ceva pentru el. Așa bucurie am avut în inima mea că persoana asta care a plecat acasă la Domnul, sunt sigură că e în cer, că în fiecare dimineață mă ruga, mă suna și zicea, Angela, nu pleci până nu vii și te rogi pentru mine, că pe tine te ascultă Dumnezeu. Și ziceam, nu, scumpa mea, și pe tine te ascultă Dumnezeu, doar că tu ai credință mai mică. Trebuie să-ți pui toată încrederea în Dumnezeu, să te lași pe brațul Lui. Și dacă tu ai pus problema ta în mâna Lui, păi lasă acolo, că El o rezolvă. Nu tot te duci, o lua și iară. Nu, tu doar lasă problema acolo și începe să lauzi și să-i mulțumești. Apropo de laudă și de mulțumire. Dacă îmi scrii, am o carte tradusă de o prietenă foarte bună. Îți mulțumesc, Virginia, că ai tradus această carte din limba engleză, unde zice unde vorbește foarte mult despre importanța laudei și mulțumirii. Adică noi când lăudăm pe Dumnezeu și mulțumim, se revarsă binecuvântări peste noi, se revarsă pacea Lui, se revarsă lumina Lui, credința, ne umple de credință, de pace, de iubire. Este un lucru minunat. Dacă stăm totodată și ne văicărim, nu rezolvăm nimica. Da, deci am vizitat-o în fiecare zi, am fost și la spital cât s-a putut și chiar dacă nu aveam timp, am făcut timp, să ne facem timp pentru cei dragi. Acum tu știi care ți-s mai apropiați. În primul rând, familia. Familia are o importanță foarte mare. Indiferent că nu te înțelegi cu cumnata ta, indiferent că nu ai o relație sănătoasă cu socrii tăi, cu părinții tăi, caută-i, fă-ți partea ta și Dumnezeu îți va răsplăti. Sună-i, cum ești, cum te simți, ai nevoie de un ajutor, poți să te ajut cu ceva.
binele pe care îl faci, așa de mulți îl răsplătește Dumnezeu cât nu ai idee. Și noi nu facem bine ca să fim răsplătiți. Noi facem bine pentru că ne dă Dumnezeu natura Lui, că El e bunătate și noi suntem copiii Lui și ne trebuie să fim buni. Chiar ieri am postat la mine pe pagină, la Angela Peșir, Insula Eclesia, un citat că bunătatea este mai presus de orice. Este onoare să fii bun, este onoare să-L slujezi pe Dumnezeu, să emani din bunătatea Lui, să vadă oamenii că tu ești altfel. Măi, dar femeia asta e plină de bunătate. Uite, am făcut rău și ea nu mă jignește, nu mă urăște. Da? Chiar astăzi trebuie să mă întâlnesc cu o persoană care toată ziua îmi aduce acuzații pe nedrept. Și, adică stai puțin, că azi nu mă pot întâlni, că e bolnavă, chiar asta a fost iar o piedică. Și mâine mă întâlnesc ea și îi aduc toate lucrurile pe față, alb cu negru, să-i arăt, să se liniștească, că nu are dreptate și că toate lucrurile sunt bune și că tot e ok. Acum, eu cred că ea ori are vreo frustrare sau problemă fiind fără soț, că mai se întâmplă la unele femei, ori are paranoia, ori are ceva, dar eu vreau să se liniștească, să vadă că ea în acest proiect nu a fost înșelată, este un proiect minunat, n-ai cum să fii înșelat. Și acum vreau să mă întâlnesc cu ea și să-i arăt, să-i mai explic proiectul. Credeți-mă că nu mai am chef să-mi pierd așa în ghilimele vremea cu ea, pentru că am văzut că nu își face timp și nici nu vrea să înțeleagă. Nu are timp. Și zic, cum vrei tu să intri într-un proiect, să fii binecuvântată, să primești niște cadouri care au valoare în euro, da? Adică niște bani care noi în proiectele se numesc cadouri. Cum vrei să le primești dacă tu nu vrei să înveți proiectul? Cum? Că trebuie să înveți. Nu trebuie să ai nu știu cât timp. Înțeleg că ai programul tău, că nu ai timp, dar trebuie puțin ăla să înțelegi, puțin să dai silința. Pentru că e foarte greu și foarte, cum se spune, în defavoarea ei când ea nu înțelege. Că atunci singură se încurcă și crede că ceva o înșală, dar nu înșală nimeni. Că sistemul este foarte, foarte bun, e foarte bine pus la punct. În fiecare zi mă rog pentru fondatorii acestui proiect. Și am spus și spun, dacă voi găsiți un proiect mai bun ca asta, eu personal vă dau 1000 de euro. Și nu glumesc, pentru că am și o vârstă, am citit destul, am căutat pe internet destul și am văzut și am intrat în multe proiecte. Unele doar am intrat să văd despre ce e vorba. În altele am și fost mai de mult, în urmă cu mulți ani. Și când am tras linie și am văzut că mai mult am muncit și mai mult mi-am pierdut timpul și am zis, măi, timpul meu e valoros. Pentru 3 lei, 3 euro, cum ziceam eu, atunci nu are rost să bat tot orașul, să mă duc să vând un produs și să câștig 3 euro. Și este foarte, foarte interesant că mereu ziceam și știu că vorbele au putere. Știu că nimic nu avea întâmplării. Când mă chema ceva la o afacere, ziceam, măi, toată lumea are nevoie de bani. Dar eu spun sincer, dacă nu câștig 300 de euro, să simt că am primit și eu ceva, că au intrat ceva bănuți, nu mă bag. Deci tot timpul aveam ceva cu 3, cu 300, cu 300. Și exact în proiectul ăsta care am intrat, exact primul cadou, primul câștig care îți rămâne ție curat în mânuța ta, este de 300 de euro. Deci cum Dumnezeu aranjează lucrurile? Că le ziceam, măi, pentru 3 lei nu mă obosesc, pentru 3 euro, scuze. Mi-aduc aminte și nu niciodată că m-am întâlnit cu o doamnă și umbla cu plasa după ea cu produse. Și ziceam, hai, dăm și mie ce acolo. Și cumpăram produse de la ea, dar nu aveam nevoie de ele, nici nu le-am folosit, le-am și acum acasă. Eu nu cred în produsele astea și eu le cumpăram ca să ajut pe ea, pentru că mi-a fost milă de ea. Milă, dar știi cum? Femeie înșelată pe față și fără să-și dea seama. A cumpărat produse de 4.000 de euro, te doare în capul numai când te gândești. 4.000, hai că te mai înșală ceva, mai e un pachet. Că mai lași un pachet de 180 de euro. Da, am folosit produsele alea care chiar au fost bune, dar n-am avut timp să promovez. Și foarte, foarte interesant că au prostit-o, nu poți să
să spun altfel, a cumpărat produse de 4.000 de euro, așa pe câteva pachete, pe câteva luni, și acum se chinuia să le vândă și s-ar estima să aibă un câștig de 2.000 de euro, care nu le-a avut niciodată, nici măcar produsele nu le-a vândut. Și când o vedeam că umblă cu plasa după ea, mi-era așa de milă și ziceam, ce produse acolo? Uite, hai că ți le cumpăr, du-te acasă și odihnește-te. Da. Și apropo de asta, foarte mulți sunt supărați pe noi și pe mine că fac proiectul ăsta și au început să facă niște videouri pe YouTube. Și au pus imaginea mea. Acum nu știu cum e legea în România sau nici nu am timp și nici nu știu cum. Mi-a scris iar o doamnă Angela, vedeți că vi-a luat imaginea și o folosesc împotriva dumneavoastră și spune minciuni despre proiectul acesta. Și am spus și eu, ce să le fac, draga mea? Ce să le fac? Să mă duc să mă cer cu ei? M-am gândit, știi ce m-am gândit? Cine sapă groapa altuia, cade singur în ea. Vezi tot la Biblia ajunge. De-aia eu insist, dragii mei, citiți Biblia. Tot ce vi se întâmplă în viață, tot ce există în jurul nostru este legat de Creator, care ne-a creat, de Dumnezeu, de univers, de, cum vreți să-i spuneți, Biblia. Ești cuvântul Dumnezeu, citiți-l. Nu se poate să nu-ți vorbească Dumnezeu, nu se poate să nu înțelegi mai bine sensul vieții și să fii îndrumat pe calea luminii când tu citești din cartea luminii, din cartea vieții. Da, deci ieri, fiind în casa de jale, fiind la mormântare, m-am gândit ce bine că le spun la oameni despre mântuire. Așa fericită m-am simțit, chiar dacă eram într-o casă de jale, plângeam, bineînțeles, și mă gândeam la oamenii aceia și mă rugam pentru ei. Și m-a întrebat fiica mea cea mare, mami, nu mai plânge, de ce plângi? Dar ea, jumătate de inimă, plângea pentru persoana care a plecat, deși știam că e pe mâini bune, dar totuși am avut o relație foarte frumoasă cu persoana asta. Și când îmi zicea că nu mai poate de dureri, că vrea să plece, eu îi spuneam, nu pleci, nu mă poți părăsi, nu mă poți lăsa singur. Așa sfaturi bune îmi dădea. Ca o mămică era pentru mine și ca o soră. Că soră n-am avut și uite, că o aveam pe ea și jumătate de inimă plângea pentru oamenii care erau acolo. Și mă gândeam, Doamne, dar oare oamenii ăștia te cunosc pe tine? Eu aș vrea să te cunoască. Și m-am rugat pentru ei, pentru toți oamenii de acolo. Și m-am uitat de versetul ăsta și abia acum am reușit să-l citesc. Întristarea este mai bună decât râsul, pentru că prin întristarea înfățișării inima este făcută mai bună. Dumnezeu ne dă o inimă bună, Dumnezeu ne cercetează în casa de jale, Dumnezeu ne cercetează prin încercări, prin tot ce facem, prin tot ce trecem. M-am întărit în credință și am zis, Doamne, ce bucuroasă sunt, că oriunde mă duc, eu te vestesc pe tine și m-am rugat să am mai multă putere, mai multă tărie și oriunde mă duc să nu fie rușine, să spun. Și chiar, Doamne, am avut la mine, eu tot timpul am în geantă, eu nu știu, nici nu mai încape în poșetă și umblu cu rucsacul. Și am avut o broșură despre Fiul Risipitor, despre jertfa Domnului și i-am dat-o la o doamnă. Eu am crezut că ea e catolică și mi-a spus că e musulmancă. Dar s-a bucurat de cărticica aia și mi-a promis că o să o citească. Și în timp ce stăteam în stația de autobuz, deci venisem de la mormântare, și trebuia să mă duc cu fiica mea să mâncăm. Ne era așa de foame și știți că v-am spus în alte videouri că eu ies cu copiii mei în oraș. Ori mâncăm, ori bem un suc, ori un ceai, ca să ne întărim relația acolo, să stăm, să povestim. Și chiar dacă trebuia să fie timpul nostru, mă dau seama că Dumnezeu are alt plan. Planul meu era, da, să am un timp frumos cu fiica mea, să mâncăm împreună, să povestim, să ne unim relația, să ne o desăvârșim, să zic așa, să ne o perfecționăm, să ne o așa. Și, că nu găsesc cuvintele, așa. Și i-am dat această broșură acestei femei. Era o doamnă care venise și ea la mormântare. O știam, ne-am întâlnit de câteva ori la spital. Și fără să mă gândesc prea mult, am simțit așa un îndemn puternic să o invit și pe ea cu noi. Așa de mult s-o bucura femeia că am invitat-o cu noi la restaurant și mai ales că ne-am dus la un restaurant cam select și mai puțin așa, mai deosebit. Și mă gândeam, femeia asta e
pensionistă, nu are pe nimeni, ne-a mai povestit și greutăți din viața ei și am zis, Doamne, stăteam așa la masă și mă gândeam, ce frumos, zic, că am făcut azi o bucurie la cineva. Și așa o doamnă simplă, nici măcar nu a vrut să-și iau un suc, o cafea, și zice, eu am sticluța mea cu apă, așa drăguță și ne-a povestit greutățile ei, ne-a povestit viața ei și m-am gândit ce frumos că am avut această ocazie să facem un bine, cum am zis că Dumnezeu pregătește faptele bune, noi doar umblăm în ele și am făcut o bucurie acestei femei și asta nu zic ca o laudă, asta o zic ca o, cum să spun, ca o faptă care să vedeți cum Dumnezeu lucrează și cum trebuie să fim atenți la îndemnurile Duhului. Pentru că femeia aceasta fiind singură, pensionară, are o noră care nu vorbește cu ea, l-a trecut prin niște greutăți și nu prea a invitat-o nimeni în ultimul timp la restaurant. Și așa o bucurie i-am făcut și așa i-a plăcut și ce-am mâncat și tot și chiar era în sticla ce... Deci fiica mea și-a comandat o sticlă cu lămâie și cu mentă și a rămas acolo menta și era cam multe și mă gândeam, menta asta încă mai are tărie în ea și zic că nu vreți să luați menta să puneți în sticla dumneavoastră. Și așa s-a bucurat că i-am dat ideea asta și ne-am chinuit noi cu o furculiță, am scos menta. Dar femeia asta așa de bine s-a simțit și am zis, Doamne, ce har de la Tine, că ce har de la Tine, nu o laudă, că am putut să facem bine unui suflet. Și numai atât i-am dat să citească, i-am povestit despre proiectele noastre interculturale, i-am spus, uite, te invităm, noi avem, am luat un spațiu și vom deschide aici, vom redeschide o bibliotecă, dar nu o bibliotecă românească, una creștină, iudaică, în direcția asta, mai mult tot ce ține de Biblie, să zic așa, și o bibliotecă interculturală, unde vom avea cărți din toate limbile. Și așa de mult s-au bucurat, au spus, păi am acasă cărți în limba mea, în limba sârbă, eu sunt musulman, că pot să aduc cărți. Și am zis, sigur, ăsta e proiectul. Să avem o bibliotecă, chiar ieri am fost să caut niște rafturi frumoase, albe, să putem să facem acolo ceva frumos. Dacă Dumnezeu m-a dat bani din proiectul ăsta, să-i folosesc cu folos. Repet, sunt într-un proiect în care mulți nu cred în el. Nu știu de ce oamenii sunt așa de fricoși. Poate le-au rămas frică de la pandemie, de la, nu știu. Nu mai vreau să mai discut despre asta, că e prea, și asta e dureros. Dar ce s-a bucurat această doamnă și a spus, da, Angela, zice, păi eu vreau să organizez, zice, să-i adun pe cei pensionari să facem o excursie, o să vin acolo să bem o cafea, da, ce frumos, foarte mult a plăcut, i-am povestit despre proiect, că proiectul acesta are în vedere ca toți oamenii, egal ce religie, ce cultură are, să putem să fim împreună, să avem o relație, să socializăm, să bem o cafea, un ceai împreună, să vorbim și să facem proiecte împreună. Da, i-am povestit despre proiect și foarte încântat a fost de ideea mea și am zis că asta nu, să știi că nu e ideea mea, e de la Dumnezeu, am avut de mult pe inima asta, de 19 ani, dar visul meu nu s-a putut împlini, că nu am avut suficient sponsor, n-am avut de suficient bani și acum acest proiect pentru mine este un sponsor de la Dumnezeu prin care pot să-mi împlinesc toate visurile mele, toate. Dar nu vi le pot spune care sunt, pentru că văd că deja încep să mi se împlinească. Și n-aș vrea să vă povestesc prea multe, că unii chiar sunt invidioși pe mine. Dar nu trebuie să fiți, că fiecare are planul, fiecare are drumul lui în viață și dacă eu cu 7 copii am reușit atâtea, am reușit tot Dumnezeu și asta a rândit Dumnezeu, nu că am căutat eu și nu sunt eu niciun superwoman și nu mi-s nicio clarvăzătoare, cum mi se spune, nu sunt nicio o mămică, nu știu cum, nu, sunt un simplu om care Dumnezeu mi s-a descoperit și l-am acceptat pe El ca Domn și Mântuitor în viața mea și asta a fost prima mea rugăciune. Doamne, dacă te-am cunoscut, vreau să te slujesc. Eu nu știu cum să te slujesc, că nu am de unde să știu, dar dăm lumină, dăm înțelepciune și am început să citesc Cuvântul Dumnezeu. Cuvântul Dumnezeu, gândiți-vă așa, imaginați-vă o fântână, da? Unde tu te uiți înăuntru și vezi atâtea bogății și atâtea comori, dar nu mai te uiți. Dar tu nu-ți dai seama ce acolo. De asta vă zic, când începi să citești Cuvântul Dumnezeu
și vezi ce bogății sunt, nu te mai saturi. M-am adus aminte de lampa lui Aladin. Când am ajuns acolo în peștera aia unde erau atâtea bușterii, atâtea cadouri, aur, de toate, nu mai știa ce să iei, ce să se bucure. Așa și noi cu cuvântul Dumnezeu. Când ai pătruns în înțelepciunea asta, nu mai știi, te bucuri că zice că el e izvorul care curge într-una. Deci, cum să zic, nu se mai termină. Cum e un izvor? Curge, așa e și cuvântul Dumnezeu. Începe să citești, să te bucuri, să vezi cum se va schimba viața ta. Să vezi cum Dumnezeu schimbă viața. Apropo, am avut ieri duminică o întâlnire pe Zoom. Noi acolo organizăm niște workshop-uri gratuite și am avut o temă foarte interesantă despre nașterea din nou. Bine, asta e un subiect, vă dați seama, complex. Am să așa doar câteva idei, că nimeni nu poate intra în Împărăția Lui Dumnezeu dacă nu se născut din nou. Și am povestit puțin din viața mea și de să vă zic, dragii mei, citiți cuvântul Lui Dumnezeu, că ce vă zic eu, vă zic, bine, mai auziți și voi câte o predică, poate mai auziți pe internet, poate mai mergeți la o adunare, dar ce e aici va rămâne, va dăinui. Faceți-vă timp să vă bucurați de cuvântul Dumnezeu și să luați toate lucrurile mai în serios. Foarte important lucrul ăsta. Că nu știm ziua de mâine. Deci, tot așa cum mă gândesc încă la înmormântarea asta, că nu prea mă duc la mormântări, numai din cauza asta că foarte, cum să zic, sufăr prea mult și vai, și acolo m-am obținut să nu plâng așa. Adică am plâns așa cu sufletul. Și m-am gândit la atâtea lucruri și m-am rugat pentru familia mea, pentru tot ce dragi și am zis, Doamne, într-adevăr, știm când ne naștem, dar nu știm când murim. De aceea să avem grijă cum trăim. Și vreau să repet, dacă ai pe cineva în viață, cât în viață, caută-l. Cât în viață, iartă, lasă de la tine, nu pierzi nimica. Învață să iubești, să ierți. Gândește-te că poate e ultima lui zi sau ultima ta zi, să rămâi cu sufletul în păcat. Dacă te-ai certat cu cineva, du-te și cere-ți iertare. Lasă de la tine, nu pierzi nimic, Dumnezeu îți dă mai mult. Sună, dacă e o mamă bolnavă, un tată care nu te-a mai văzut de mult, sună, vezi ce fac, caută-i. Cât timp pe cineva în viață poți să-l cauți și poți să-i spui o vorbă bună. Hai să ne spunem vorbe frumoase. Cum am spus într-un video, să oferim flori oamenilor. Florile înseamnă, nu mă duc să dau un buchet de flori, pot și aia să fac. Florile înseamnă să-ți ofer bunătate, iubire. Florile sunt tot ce poți să-ți oferi. Lasă sufletul deschis să te umple Dumnezeu de iubire, de dragoste, de tot ce e mai frumos. Citește cu Dumnezeu. Dumnezeu e creatorul tău, Dumnezeu vă zice bine, Dumnezeu este dragoste. Dacă e dragoste, fii și tu dragoste. Și lasă-l să te modeleze el. Nu te mai încăpățâna, nu mai ține ideile tale. Deja au trecut 27 de minute. Sunt Angela pe șir și asta am vrut astăzi, să fim conștienți că suntem cu o moarte datori, ce putem, cât suntem în viață, să mai facem ceva, să avem grijă, să avem mare grijă cum trăim, ce vorbim, mare grijă. Să fim conștienți, să vedem că viața e un dar, ai primit un dar. Sunt Angela pe șir, te rog frumos, dă un like, dă un share dacă ți-a plăcut, intră și pe la mine pe la Facebook, scrie un mesaj pe WhatsApp 0043 699 815 95 617. M-aș bucura să primesc un feedback, pentru că eu, fiind în proiect, primesc foarte multe mesaje negative și câteodată mă cam doare capul de la ele, dar primesc și pozitive și chiar ieri am reparat o masă și așa mă bucur că am ajutat pe cineva că am reparat masa asta, vai, ce bucurie meu. Deci chiar dacă eu n-am niciun câștig acolo, că n-am niciun cont acolo la echipa, dar am făcut bucurie la cineva și știu că dacă faci la cineva bucurie, Dumnezeu iubește asta. Bun, hai că sunt multe de povestit. Noi am putea sta aici tot să povestim. Cum am zis am niște prieteni, zice, măi, Angela, zice, dar du-te și aici la noi, la televiziune, la Auxeri, nu te duc numai la români. Păi zic, măi, eu mă duc la români și pentru că eu vorbesc, e limba mea și eu în limba mea pot să stau să vorbesc non-stop și nu vă plictisiți și nici eu nu mă plictisesc, că conversăm și povestim și zi și noapte, dar în germană nu-mi permis lucrul ăsta, pentru că nu sunt la nivelul de să mă duc să dau un interviu la o televiziune. Am dat câteva interviuri, dar au fost scrise. Am dat câteva. Chiar trebuie să le caut, să le pun, că atâtea am făcut și eu și le mai pierd. Am la o revistă chiar foarte importantă, Jurnal Graz, puteți găsi pe internet. Acolo am dat un interviu, m-am mai dat pentru când a fost un proiect european, să informăm pe oameni despre legi, despre partidele politice. Tot ce există în jurul nostru, dacă ești într-o țară, trebuie să te integrezi. Eu sunt consilier internațional pentru emigranți
și mă lupt pentru asta, să fac pe oameni să înțeleagă că unde ești în țara aia trebuie să te integrezi. Chiar dacă tu nu te interesezi prea mult de ei, dar există o limită, există un bun simț, să știi puțin din cultura lor, să știi cum se cheamă primărița, primarul, unde locuiești, ce partide sunt, câteva idei, câteva lucruri care sunt importante. Altfel n-ai cum să mergi atunci, tu trebuie să ai în țara ta. Deci nu zice nimeni să te implici ca mine în toate proiectele sociale, nu zice nimeni că trebuie să faci lucruri să te dai peste cap, dar puținul ăla să-l faci. E foarte din respect pentru acei oameni care te-au primit în țara lor. Păi eu te primesc în casa mea. Oferă-mi respect. Nu? Asta e foarte frumos. Lucru. Vii la mine în casă, te servesc cu o cafea, tu doar respectul să-l aduci. Așa e și aici. Suntem într-o țară care ne dă, ne oferă, ne ajută să avem și un respect. Dragii mei, sunt multe de povestit, rămânem să nu uitați să citiți Eclesiastul, toată cartea, dar e după Proverbe, și să lăsați un feedback, da? M-aș bucura să citesc mesajele voastre, chiar dacă sunt și critici, nu e nicio problemă, că știu că mai am de corectat și sunt la început și cu vlogurile și o să mai învăț și da, bun, vă las o zi frumoasă, o zi binecuvântată.